ochii mari, plini de uimire, soarele arde, valurile se izbesc de țărm, iar Vladimir se oprește copleșit de această simfonie a simțurilor. Cu pași ezitanți pășește pe nisipul cald. Un chicotit îi scapă când nisipul îi se strecoară între degete. Vladimir râde simțind textura nisipului sub tălpi. "Nisip?" exclamă Vladimir cu o voce plină de bucurie pură, nealterată. Râde din nou stropind la marginea apei, în timp ce valurile îi gâdilă jucăuși picioarele. Provocă marea să-l prindă, alergând înainte și înapoi cu o energie fără margini. Părinții lui, radiind de fericire, îi se alătură în joacă, mâinile acoperite de nisip ud. Vladimir țipă de bucurie strângând o scoică în palmă. "Uite, mami, o comoară!" Pe măsură ce soarele începe să apună, Vladimir stă înfășurat într-un prosop. Trupul lui mic se profilează pe fundalul vast al plajei. Un zâmbet liniștit îi luminează chipul în timp ce privește către ocean. Ochii îi mijesc în lumina care dispare treptat. Vocea inocentă a lui Vladimir rupe liniștea blândă. "Putem să venim și mâine?" Părinții își aruncă o privire plină de iubire, o promisiune tăcută a amintirilor ce vor urma. Orizontul strălucește în ultima lumină a zilei, aruncând umbre lungi ce se întind ca visele peste nisip.